Bine v-am găsit! Suntem într-un apartament renovat după proiectul studioului Alderamin, o locuință situată în nordul capitalei, unde împreună cu partenera mea, arhitect Andreea Beșliu, am contribuit la starea de bine a unei familii care iubește călătoriile, care și-a dorit un spațiu luminos, cu multe spații de depozitare, dar și cu trasee pentru suvenirurile achiziționate din călătorii. Așa că, dacă la început totul era cu mobilă mai închisă, cum se purta odinioară veche, dintr-o dată ambientul s-a schimbat, dintr-o dată, zic, după luni de zile de muncă și de efort, dar ceea ce ne-a bucurat a fost încrederea familiei, a proprietarilor în propunerile pe care le-am făcut și pe care acum, la final, le putem constata că le fac foarte mult bine, pentru că este exact ce și-au dorit. Dar hai să vedem cum este organizat apartamentul. Noi așa l-am găsit, cu un spațiu deschis în zona de zid, doar că era în L. Și-au dorit un loc mai generos de luat masa și mai elegant, așa că ne-am dus pe o combinație de alb și albastru, o combinație relaxantă și mult alb, pentru că, de fapt și de drept inițial, aici nu exista spațiu de depozitare, dar acum este un generos ansamblu de dulapuri unde pot să aibă tot ceea ce aveau nevoie să depoziteze. Un dulap pe care masivitatea lui am spart-o cu o nișă toată îmbrăcată în oglinzi și care a devenit un prilej pentru o parte din suvenirurile din călătorii, o comodă în partea opusă, unde au tot ce e legat de veselă și când vin musafirii, dar de asemenea și loc de expunere pentru suveniruri. Totul coerent, în alb și albastru, inclusiv în zona de living. Canapelele au fost foarte importante pentru proprietari, pentru că, evident, muncesc foarte mult, iar când ajung acasă, își doresc să aibă un loc de ședere confortabil, de aceea lățimea șezutului a fost foarte, foarte importantă. Este o canapea care se și poate extinde puțin la șezut, dar în această configurare a fost foarte important ca spatele canapelei să arate frumos și spătarul să nu fie foarte înalt, ca să astupe, să acopere din ambient, ci să lase totul să fie cât mai lin, cât mai spațios. Un alt ansamblu de depozitare care exploatează practic lungimea livingului, este situat perimetral, tot alb, foarte multe locuri pentru diverse obiecte, dar și spațiu de expunere sus, iar în zona de TV un mult dorit șemineu cu bioetanol, care face deliciu familiei, mai ales în seriile de iarnă. Un ansamblu de mobilă care se continuă către bucătărie și face cumva trecerea către el. De exemplu, aici avem masca de calorifer, pentru că la ferestrele acestea înalte, caloriferele sunt așezate atipic într-o amenajare. Zona de luat masa pentru familie, folosită în mod curent, este de tip bar. O bucătărie unde inițial exista cumva o zonă de bar, dar nu exista acest spațiu de depozitare, pe care noi l-am propus cu sertare. De ce? Pentru că sunt mai ușor manevrabile într-un spațiu mic, dar și un loc perfect pentru electrocasnice mici, elegant, ușor de întreținut, blat de corian, dar despre care proprietara a spus că nu se comportă extraordinar de bine, cum s-ar fi așteptat, deși noi am propus blatul de corian tocmai din acest motiv, dar e bine să ținem cont și de observațiile oamenilor, mai ales că nu este un material care să fie ieftin. Evident, electrocasnice încorporate, frigiderul e și el încastrat, iar aici avem și centrala termică și cu boiler,
pe care evident a trebuit să o mascăm și am adus-o la această compoziție simetrică. Există și un spațiu tehnic. Un spațiu tehnic unde, ca tot omul, cu mașină de spălat și o zonă pentru aspirator, ca să fie cât mai bine organizat. Și astfel living-ul cu zona de zi rămâne încadrat în separări clare cu uși față de zona de noapte. Ne aflăm în dormitorul matrimonial, pe care împreună cu partenera mea, Andreea Beșliu, l-am rezolvat foarte frumos, respectiv proprietarii și-au dorit o zonă de bibliotecă în dormitor și ne-am folosit cumva de structura blocului pentru că exista o grindă care separa cumva camera către fereastră și am îmbrăcat tot acest ansamblu cu o bibliotecă, ceea ce a creat o zonă delimitată clar și ca textură, dar și funcțională față de locul de odihnă. Bineînțeles că în această bibliotecă este încastrat și aerul condiționat, la care accesul se poate face foarte ușor grație unei uși care se deschide, precum cele de la bucătărie. Un pat confortabil, tapizat, uși albe, plintă albă, așa pentru eleganță și totul să se simtă aerisit. Iar aici, separat, este locul de dressing, care este foarte bine împărțit, exact cum și-au dorit proprietarii, conform nevoilor lor, aspecte care au fost discutate direct cu firma Movi Design, unde s-a realizat mobilierul pe comandă. Adică nu noi am creat compartimentarea, ci i-am lăsat pe ei, noi doar am organizat unde ar fi optim să fie dispuse dulapurile. Tot în zona de noapte mai există o camera de relaxare, care de fapt are mai multe funcțiuni. Proprietarii și-au dorit aici un loc unde să se poată liniști, să poată asculta muzică, să poată depozita lucruri, dar să aibă și o canapea extensibilă care să fie locul potrivit pentru un loc de găzduire pentru oaspeți. Am avut în vedere un tapet care să dea o perspectivă mai largă, să fie calmantă și totodată aici și-au găsit locul obiecte din călătorii. Aceste desene japoneze au fost la fix aici, pernele sunt din Turcia. Practic, toată casa devine o călătorie în tumultul amintirilor lor frumoase din călătorii. Între camera de relaxare și dormitorul matrimonial este baia matrimonială, care a fost reorganizată cu o cabină de duș generoasă, un mobilier realizat pe comandă. Ideea a fost ca tot ce este pe această parte unde există stâlpul să fie cât mai debarasat de mobilă, iar aici lucrurile să fie foarte compacte, astfel încât zona de acces pe fereastră, există un mic balconaș, să fie cât mai liberă, spațiul de depozitare care suplinește locul unui raft, iar panourile acestea pulisante pentru duș sunt realizate pe comandă ca să se potrivească perfect în spațiul disponibil. În zona aceasta este vopsea specială pentru spații umede, care e o vopsea lavabilă. Practic nu am încărcat cu faianță nimic. Pe jos este o placare clasică, alb cu negru, dar sunt niște accente cum ar fi bateriile, rama oglinzii, butonii de la mobilă, care dau eleganță. Și chiar într-un hol mic, cum e cel dintre camera de relaxare, dormitor și baie, a fost un prilej foarte bun pentru proprietari pentru a expune din suvenirurile pe care le-au achiziționat din călătorii, iar mai departe o să mergem în partea
cealaltă a locuinței, dacă țineți minte L-ul, care formează zona de zi, în capătul celălalt este camera adolescentei, cu baia și cu spațiu de depozitare anexat ei. Suntem în camera adolescentei familiei și îmi aduc aminte că atunci când ne-am întâlnit cu proprietarii, împreună cu partenera mea, Andreea Beșliu, țin minte că părinții erau foarte speriați de faptul că fiica lor, adolescentă, își dorea o cameră neagră. Ea tot spunea, vreau negru în cameră, la care și eu și Andreea am zâmbit pentru că știam cum se poate face ca pentru o fată negrul să nu devină agresiv. Respectiv, am găsit această modalitate cu tapet, după aceea am gândit un perete care într-adevăr să fie negru pentru a camufla pe el ecranul TV, dar care devine fundalul perfect pentru o structură, o bibliotecă cu aspect de lemn și care încălzește toată camera, în rest păstrând alb pe perete și intervenind cu mobilă albă, mică, și accente cu negru. În continuare dungi la nivel de lejerie, gri pentru tapiserie. De ce? Pentru că adolescenta familiei știa foarte bine. Într-adevăr, are obiecte personale, cărțile la rândul lor, care sunt colorate. Deci, părinții nu trebuie să-și facă probleme când un adolescent cere anumite lucruri, cum ar fi, spre exemplu, negru într-o cameră de fată. Ia uite, că acum văd și-a personalizat foarte bine și cu poster pe ușă, o idee foarte bună. Mie mi se pare că părinții ar trebui să ia în considerare ceea ce își doresc copiii, pentru că în rest totul poate fi funcțional. Spre exemplu aici, ca să aibă mai mult loc, toată mobila este către perete, astfel încât centrul camerei să rămână liber și către fereastră să fie locul de birou, iar spațiul pentru haine e gândit în relație cu holul și baia, niște spații de depozitare frumos închise cu panouri trafurate, după care o baie care este simplu amenajată, cum și-a dorit ea în alb și negru. Aici ne-am dus mai mult pe alb și doar faianța din zona căzii am prevăzut-o modele geometrice hexagonale ca să fie totul compact și cât mai echilibrat. Practic aici, în această parte a apartamentului, este o mini garsonieră de adolescentă. Și am ajuns la final. Ați văzut acest apartament care este foarte coerent, este așa cum și-au dorit proprietarii, luminos, cu multe spații de depozitare și nuanțe din acestea relaxante. Noi le mulțumim foarte mult pentru încrederea pe care ne-au acordat-o atunci când eu și Andreea Beșliu am făcut împreună acest proiect, dar și pentru generozitatea lor, pentru că, iată, ne-au lăsat să vă prezentăm și vouă o amenajare de care suntem foarte mândre. Așa că ne vedem data viitoare cu o nouă amenajare.